Oh, ce le-am făcut acolo în spate. Nita aia, nici cum mai vezi. Hai că tankezi eu. Noia bună. A murit cu vulcan. Soarea în aer. Bă, dar cât așteaptă mă ăsta? Are mitigation, are mitigation. Ne-am luat wipe. Bă, ăștia nu, ăștia mă ignoră, uite-te la ei. Ia uite, Anentu Poli. Băi, am vrut să apărăm. Băi, băi. Ăștia mă ignorau, bă. Lol. Ce-a fost, mă, circul acolo? Deci m-au văzut un HP și au zis, a, gata. A trebuit să intru în Phoenix să nu mă nimerească doiul ăla.